oricare ar fi ele, chiar și pragmatice, da? Materiale. A fi matur din punct de vedere spiritual nu înseamnă nici de cum a sta mereu în banca ta, ca un copil cu minte, mereu ascultând lecțiile pe care ceilalți și le fac și le repetă în clasă și uneori profesoara spune, da, e bine, Gigel, stai jos, e bine, Popescu, stai jos, iar tu nu ridici niciodată mâna, nu-ți pui ce ai înțeles, nu vrei să-ți pui un punct de vedere, nu ai o altă părere decât a lui Gigel sau Vasilică sau Mitică, care au avut măcar curajul să-și și le prezinte. Deci, iată, aici suntem în punctul în care să recunoaștem cum se exprimă personalitatea noastră și în raport cu ceilalți. Deci, a fi matur din punct de vedere spiritual, repet, nu înseamnă a rămâne pasivi în banca noastră, ca și cum universul deja m-a plasat aici. Și eu, ce să fac? Ăla e serviciu, ai casa, masa, copilul, pucelul, mașina. Aici sunt, ăsta e locușorul meu. De aici până aici. Ce să mai fac? Ci a acționa și a-ți asuma atitudini care să te pună într-un contact mai profund cu propria ta ființă. Ori veți vedea că aceste lucruri oamenii în general nu le integrează. Nu își creează ocaziile acestea. De ce? Pentru că ei se autocomplac. Se complac în ceea ce ei au, pentru care au muncit. Și se bucură, să zicem, într-un mod așa, pe orizontală, de acele așa zise realizări ale vieților. Realizări însă care nu produc transformare. Pentru că dacă ar fi fost așa, modelul transformării spirituale prin bogăție, ar fi fost un moment, ar fi fost un model care s-ar fi impus, ca și proces de orientare spre desăvârșirea spirituală. Ar fi zis, ăsta este scopul, mobilizați-vă și veți vedea că toate resursele dumneavoastră vor crește și veți ajunge să-L descoperiți pe Dumnezeu. Constatăm în toate căile spirituale, în toate învățăturile, că mesajul este paradoxal invers. Amintiți-vă de omul bogat, călare pe cămilă, care se apropie de Iisus și îl întreabă, Doamne, ce să fac ca să intru în Împărăția Cerului? Iar Iisus se uită la el și spune, vinde tot, dă la săraci și urmează-mă. Era prea mult mesajul. Mesajul acesta era prea mult. Nu putea fi integrat ca mesaj. Și totuși este un mesaj direct. Este ca și cum se spune foarte clar. Uite, poți. Uite, chiar poți să vii lângă mine. Gândiți-vă, era Domnul venit pe pământ. Și cineva îl întreabă, chiar foarte sincer, pentru că sincer a fost întrebarea. Doamne, ce ar trebui să fac? Și el primește un răspuns. Vedeți? Primește un răspuns de la Dumnezeu, direct. Și totuși, vedeți, încet, încet, el se pierde apoi în mulțime. Și Iisus se întoarce către apostolii săi, dându-le o lecție, spunându-le, mai ușor intră o cămilă prin urechile acului decât bogatul în Împărăția Cerului. Pe de altă parte, dacă spuneam că adeseori un așa zis obstacol evolutiv îl constituie orientarea noastră predominant materialistă, aș vrea să vă spun că au fost și regi înțelepți. Pentru că atitudinea regească ține chiar de nivelul planului 3. Poziția de lider ține de nivelul 3 al ființei. A fost regele înțelept Solomon. A fost regele hindus Janaka, care a atins chiar realizarea spirituală. Ultima. Au fost ființe care au avut ranguri mari de conducere în diferitele imperii și erau adulați și glorificați ca zei pe pământ. De mult, de tot, să știți că puterea sacerdotală era unificată cu puterea politică.
De mult de tot, ființele înțelepte erau cele care conduceau această lume. De la un anumit moment dat, cunoașterea adevărurilor inițiatice, adevărurilor propriei ființe, nu au mai fost accesibile. Și atunci mintea a rămas pe nivelul exteriorității sale. Și atunci, într-un mod compensator, oamenii de putere, care aveau acest foc trezit, au început să-și impună imaginea, să vrea să cucerească, să devină lideri în forță. Iată cum au involuat lucrurile. Pe nivelul 3 întotdeauna va exista conștiința puterii. Categoric. Pe nivelul 3 va exista această conștiință a puterii. Ea se înfilipează progresiv. Dar această conștiință a puterii poate să distorsioneze, să schimonosească, aș putea spune, ființa umană, ajungând să devină o parodie. Gândiți-vă câte atrocități s-au făcut de-a lungul istoriei uzând de această putere. Oamenii au început chiar să se creadă zei, când de fapt ei erau niște caricaturi de oameni, obsedați. Dar vedeți, o singură obsesie, abilitatea de putere, l-a făcut pe Hitler să devină acea ființă care a pus pe jar și pe foc toată lumea. Și au mai fost și alții care. Aș vrea să înțelegeți ce poate să facă o ființă avidă de putere. Și exact precum un foc din acesta stihinic se aprinde, uneori chiar în glumă, chiar în joacă, dar dacă nu este controlat, acest foc începe să se extindă. Dacă și condițiile sunt favorabile și vântul îi împinge pala de foc spre o zonă care ar putea arde, focul se extinde. A fost necesară pe un anumit fundal politic, social, al perioadei începând de la 1933 în sus, ca să existe acești fermenți inspirați de această filozofie nietzscheană a prototipului, arhetipului, tipului arian, a ființei superioare. Hitler a început să creeze într-un mod aberant obsesia sa cu privire la purificarea neamului, etniei nemțești, pe care după aceea a avut să o proiecteze ca și prototip în această lume, ca om ideal. Deci a fost o obsesie, un gând malefic. Și iată, a crezut atât de mult încât focul său interior, jarul său, ideea sa obsesivă, a prins în formațiunile politice ale vremii. S-a format partidul SS și apoi accesul la putere. A fost o escaladă foarte rapidă, fulminantă, din punct de vedere politic al lui Hitler. Și apoi tot poporul a făcut ce a vrut acest om, o perioadă de timp. Toată lumea a fost pusă, cum se spune, pe jar. Focul. Focul pustiitor. Născut dintr-o idee. Dau acest exemplu pentru a înțelege unde poate să ducă acest foc pustiitor. Deci, continuând să urmărim să înțelegem printr-un contact real și profund propria noastră ființă, descoperim că procesul asumării conștiente a efortului necesar pentru a acționa în direcția care ne revelează aspecte legate de propria ființă este absolut necesar. Asta a făcut ca diferitele școli care își propun această maturizare spirituală, diferitele curente sau direcții de transformare spirituală, să propună în mod clar și evident, într-un mod ferm, abordarea unei sadhane practice, fără de care nu este posibilă transformarea. Pentru că numai acțiunea constantă, efortul constant, depus perseverent pentru a produce contactul cu tine însuți, trezește această capacitate de orientare corectă în această lume. Și, sigur, beneficiind apoi ulterior de darurile pe care Universul le întoarce
atunci când ființa ta este integrată armonios. Navigator ratat nu este cel care se scufundă plecând într-o călătorie, ci cel care rămâne la țărm. El degeaba spune, ce frumos ar fi să plec spre Eldorado, ce frumos ar fi, ce aș face eu cu mulțimea de bani pe care aș câștiga-o, ce aș face eu dacă aș întâlni contrapartea mea care să mă facă fericit, ce aș trăi, ce minune, ce bucurie ar fi. Și tot ne gândim și fantazăm și creăm în imaginația noastră tot felul de scenarii. Nu. Acesta este încă nivelul visului, al fanteziei, care se exprimă, știți pe ce nivel? Al doilea. Da? Deci încă n-am plecat în călătorie. Încă n-am plecat în călătorie. Călătoria începe în momentul în care apare dinamismul. Pentru că atunci o forță începe să te orienteze. Sigur, aici avem de-a face cu o serie întreagă de caracteristici pe care ți le vei recunoaște progresiv. Că sunt sau nu sunt în ființa ta. Și o să vi le și enumă și o să le abordăm. Vom vorbi despre calitățile, despre ceea ce se trezește ca și trăsătură interioară. Dintre ele, îndrăzneala de a păși, de a merge într-o anumită direcție în care n-ai mai fost până acum. Capacitatea de a se asuma riscuri. Temeritatea. Curajul. Da? Acest dinamism continuu. Orientarea spre o acțiune care, repetată, ajunge să te facă să devii maestru. Deci, a rămâne într-o stare de superficialitate, fără a atinge niveluri mai profunde în urma acțiunilor pe care le faci, iarăși, nu este o atitudine care obiectivează o maturitate spirituală. Vă spuneam acum, raportându-ne la practicanți, ca și practicanți, vedeți, câți dintre dumneavoastră v-ați făcut dintr-un procedeu un instrument pe care să-l manipulați cu maestrie? Câți ați simțit că în intenția dumneavoastră de a stuni, de exemplu, focul, vă raportați la o Diana Banda, sau nu contează, la orice alt procedeu care dinamizează focul în situații sau conjuncturi de viață prin care treceți? O să spuneți, nu, poate nu l-am structurat așa pentru că n-am simțit nevoia, pentru că, pur și simplu, în viața mea nu simt nevoia unui foc mai mare. Cu ce m-ar ajuta acest foc? Eu oricum mă descurc, am un serviciu, câștig bani. Mi-este suficient. Nu vă este suficient. Vă spun foarte clar. Pentru că de asta vă aflați aici. Nu vă este suficient. Aș vrea să fiți foarte sinceri. Dumneavoastră vă aflați aici pentru că nu vă este suficientă viața pe care o duceți. N-ați avea ce căuta aici, n-ați sta să notați, n-ați sta să ascultați, n-ați lucra cu o mantră, dacă va fi suficient ceea ce ați făcut până acum. Tocmai lipsa este cea care vă atrage într-o anumită direcție. Aveți deja o energie a focului, dar nu vă dați seama că trebuie întreținut acel foc până a-l face să strălucească în acest univers, pentru ca universul să se încălzească în urma darului focului care este în ființa noastră. Dumneavoastră realizați că în ultima instanță frumusețea și strălucirea ființei umane se va produce. Pentru că așa vrea Dumnezeu. Mai devreme sau mai târziu fiecare dintre dumneavoastră veți străluci. Și tocmai pentru că intuiți că există această lumină, există aceste amprente, aceste intenții ale lui Dumnezeu în sufletul noastră, din această cauză căutați. Și atunci, când cineva vă sugerează chiar acțiunea care v-ar putea duce la a găsi ceea ce căutați, de ce mai rămâneți în urmă? De ce nu credeți cu toată puterea noastră? Vedeți? Credința. Pentru că mă dezvolt acum din aproape în aproape pentru a corela lucrurile, pentru a vă impulsiona. Credința. Credința aceea care mută și munții din loc. Nu apare într-un om slab. Începe să se structureze, să se cristalizeze de la nivelul Manipura în sus.
acea ardoare, acea fervoare, acea dăruire într-un ideal. Pentru că nu aș vrea nici de cum să limităm credința ca și concept la o credință de natură religioasă. Către un zeu, semizeu sau, eu știu, altă reprezentare antropomorfică sau chiar Dumnezeu. Nu. Mă refer la credința ca o calitate a naturii umane. Noi putem să fim încrezători sau să nu avem încredere. Și acesta este valabil pentru absolut orice. Noi putem să fim încrezători în noi sau nu. Putem să fim încrezători în semenii noștri sau nu. Putem crede în Dumnezeu sau nu. Putem crede într-o viață fericită sau nu. Putem crede că tot ceea ce se produce într-un sens favorabil creșterii noastre sau putem să nu credem aceasta. Extindeți ideea de credință. Ori veți vedea că cel care are structurată energia pe nivelul 3, credința sa îl dirigează spre acțiune. Întotdeauna credința îl va dirija spre acțiune pentru că acolo este un foc care arde. Da. În această cauză, misticul dăruit lui Dumnezeu se va regăsi mereu și mereu în căutarea sa, în acțiunea care afirmă Dumnezeire. Fie că este vorba de o rugăciune pe care o spune, fie că pleacă în pelerinajul său, rugându-se și rupându-și genunchii în călătoria sa, fie că realizează ritualurile de invocare și își integrează ființa pentru a fi un receptacol al divinității și chiar al voinței lui Dumnezeu, toate acestea arată focul acesta al credinței sale. Nu-l pune nimeni să facă aceste lucruri. Le face pentru că este credința, este focul, este ardoare. Uneori oamenii dau dovadă de această ardoare, să știți. Dau dovadă de ardoare, dau dovadă de sacrificiu. Dar vedeți, când sunt împinși de realitățile acestea materiale, de cele mai multe ori, sau de circumstanțele vieții, ei nu-și asumă conștient o acțiune constantă ca și cum, uite, chiar dacă nu te vede nimeni, chiar dacă nimeni nu spune, chiar dacă nu este corelat cu serviciul tău, cu relația ta de casă, de familie, de cățel, de purcel, fă totuși acțiunea aceasta. În general, nu vă spune nimeni să faceți aceste lucruri. La școală vi se spune pentru că ai metoda, dar ajungeți într-o cale spirituală pentru că cereți aceste lucruri. Dacă cereți, începeți să puneți în practică ceea ce aflați. Și haideți să vedem, vă întreb, câți ați făcut dintr-un procedeu un ax al transformării, în care să credeți cu toată ființa. Și să vă bucurați de câte ori îl faceți. Nu pentru că este o yoga care trebuie făcută, pentru că e un procedeu care ne-a zis cineva, ci pentru că începeți să simțiți contactul cu propria ființă făcându-l. Și el vă duce mai departe. Într-o primă fază o să vedeți că uneori nici motivația pentru sănătate. O să faceți câteva mișcări, câteva lucruri care să vă direcționeze viața spre mai bine, spre mai bună sănătate, dar uneori o să uitați. Da? Uneori o să promiteți lui Dumnezeu niște lucruri, că o să faceți și o să dregeți. Și ce bine ar fi să vă dea și alte beneficii. Poate Dumnezeu vi le dă, dar după care uitați. De ce ați promis mai de mult? Iată. Vă spun pe acest ton, într-un mod provocator, pentru a vă aminti. Acesta este sensul acestui seminar. La nivelul focului nu pot exista decât atingerile luminoase și dinamizante. Și vreau să rețineți că acțiunea face parte din contextul pregătirii maturității noastre. Accesului la maturitatea noastră spirituală. Acțiune. Acțiunea orientată consecvent spre a îți împlini visele.